Я время де гар. Я тимпул сам опреск. Din alergarea acestei vieți, să-mi liniștesc inima zbuciumată și să-ți spun mulțumesc. În seara aceasta, brațele tale stau larg deschise pentru mine și te aud cum cu blândețe îmi spui vină la mine, știu că tu mai ai nevoie de vorbe. Iar eu, de atâtea ori mă trezesc, suspinând și rostind cuvinte de parcă tu nici nu mai știi. Adâncul ascuns al inimii și totuși tu mă privești. Și totuși tu mă privești cu duioșie, îmi atingi inima, mă iubești, mă cunoști. Mă înțelegi și mă mâncâi. Îmi dai har. E vreme de har. Și în seara aceasta sunt aici. Stau aici în prezența ta, știind că tu n-ai nevoie de cuvinte, ci de un loc în care să locuiești totdeauna. De aceea nu vreau să te las să pleci, cum de atâtea ori te-am lăsat. În seara aceasta îmi deschid inima, îți deschid larg ușa inimii mele și din suflet te rog, vino și nu mai pleca. Vreau să rămâi pe veci în ea. E vreme de har. E vremea ca să trăiești tu în inima și în viața mea. Iar eu voi pleca. Eul meu va muri, iar tu vei veni, vei trăi, vei locui în mine, în ființa mea. De acum nu voi mai fi eu, ci vei fi tu. Gândurile tale vor fi gândurile mele. Faptele tale vor fi faptele mele. Cuvintele tale vor fi cuvintele mele și privirea ta va fi privirea mea. Acum, inima mea este casa ta. Eu sunt doar lutul, tu ești stăpânul, stăpânul casei de lut. Doamne, e vreme de har. E vremea să-ți spun mulțumesc. Abia acum înțeleg cu adevărat că astăzi, aici și acum, e vremea ta, Doamne. E vremea ta. Căutați-l pe Domnul câtă vreme se poate găsi. Chemați-l